s-a zidit între 1894 și 1896, planul fiind dat de spiritul Iuliei Așteu, prin medium Bogdan Petricei cu Așteu. Așează pe cei doi pereți fără oglinzi de la fereastră, peretele dinspre apus și peretele dinspre răsărit, portrete. Bogdan Petricei cu Așteu, pe mama, Iulia Așteu, Nicolae, fratele, pe Tadeu, bunicul, Alexandru, bunicul, și pe Boleslav, unchiul. Iar în mijloc, în triunghi, numele Așteu, cu fiecare literă din trei semne, astfel că cei inițiați nu pot descifra triagrama, privind cu enigmă lucrul cel mai simplu. Mântuitorul se ridică deasupra unor nouri, către cer cu brațele deschise. Camera albastră trebuie lăsat pe aici pe colo să se vadă geamul. Nu e nimic ce aș mai putea iubi sau urâ. Stau ca un mort în mijlocul lumii bogate vieți, în mijlocul naturii unde toate trăiesc, toate înfloresc și toate rodesc, unde tot firul de iarbă în razele soarelui crește și festejește. Eu stau rece, fără a mă putea bucura de potoapa naturii. Primăvara vieții, apoi toamna le-au festejit, visurile au trecut și în locul lor coala realitate stă înainte. Inima omului este așa de slabă, încât nici durerile nu le poate ține. Sunt lucruri pe care le crezi imposibile. Omul crede pentru că vrea să creadă
creadă și trebuie să creadă. Fluturii ies din omizi și sufletele ies din viermi.